tried so hard and got so far. Pun asta, uitați, așa. Am să mai miște telefonul. Vine acum și Patrick. Vom da cu un pușcăriaș azi. Hai să coborâm mai întâi pe aici jos. Stai că eu nu merg așa ușor, eu mă bag prin iarbă. Da, bă, frate, să pun mănușile. Ce facem? Ești prost. Bă, ce cu cablul ăsta a căzut? Poate intru în el. Ce bine că m-am oprit. Dădeam tare dacă nu era cablul. Mamă, ce era să pic! Băiat frumos, știi că sunt calificat. Hai încoabă! E frica de câinul ăla. Mai vrea să fie și biker. Băiat frumos, știi că sunt calificat. Aoleu, ce șat am dat! Oameni cu mașinile. Am să-și pula, fă. Îți bag la muie. Na. Deci cu bicicleta sus. Uitați cât acolo n-am lusat, băi. Eu l-am surpat și pe ăsta. Un pic de pauză. Bum, bum, șacalaca e fierbinte. Ca vara facem urban downhill în Brașov. Dăm multe scări. Uai de pula mea, să nu cam ochelari. Băiat frumos, știi că... Wow. E vina mea. Dăm scările astea de la cimitir. Da? Cimitir. Nu alea de sus. Asta e pe lateral. Uite-te că una-ți două bagmuie. Revenim direct când am scările, că mor de sete. Am revenit, mi-au acum mânușa și dăm scările astea și știi deja după unde mergem. La gară mergem, la scările alea. Beat frumos și că sunt... Mamă, ce fleturi!
Stăm bine pe fleturi. Urcăm și asta. Necoborât. Scârție pedalierul. Scârție pedalierul. Băiați frumoși, că sunt echilibrat. Like și subscribe. Ați auzit? Morgen. Guten Morgen. Wow! Era să cadă. Era să cadă. Like și subscribe la compres. Băiat frumos, știi că nu mă joc așa. Wow! Eu nu sără. Tam veșăm. Like și subscribe. Pe canalul meu nu zice nimic. Pe canalul meu nu zice nimic. Dați și lui subscribe, vi las pe canal, pe aici, pe ecran. Nu știu ce acolo. Băiat frumos, știi că nu mă joc. Ce? Eu dau niște scări. Ai, unde? Ce tare le coboră. E scările astea de aici, sunt haine. Nu chiar așa. Vine mașină! Stai cu aia că proaste rău. Wow, ce... Mamă, și cât de ușor le dădeam pe astea. Vine mașina, nu? Știu. Am joc în furcă. Am făcut trecere. Taci! Filmez, prostule. A? Dă-te. Lasă-mă pe mine, nu te băga cât e slab. Am pus mai bine hamul. Urban Downhill în Bașov. Dar bine, taci! Boss, am o grămadă de tăiat, taci! Urban Downhill!
mașina ta, ăsta te-a recordat aici. Urban downhill. Bașov. Aoleu! Tra-la-la, tra-la-la, să-mi bag la gura, da. Aha, aha. Lasă ta. S-o fut pe măta tu. Nu-mi dați prioritate, parcă să nu-ți râsă. Râl. La la la. Cele mai tari scări aici. La on. Bicicletă. Wow, ce table! Cam pe la gară umblăm și noi. Păi, ce geantă am dat. Nu mai am presiune pe spate. Am băut și roata asta. Maximul e 4 sau 3. Și eu, dar jucați un pic spițele astea. De acolo, nu. Eu mai urc o dată, dă-te. Cobor astea două. Ăla nu-i forma mea, nu? Nu pot, frate. Aoleu. Le mai coborâm o dată. Hai să-mi bag. Ce urât m-am dus. Like și subscribe. Hai, ne mai dăm un pic pe ei și plecăm. Adică eu vă las, cam acesta a fost și videoclipul de astăzi. V-am pupat! Băiatul ăsta șucar a tăiat cauciucul tot cu cameră la Mondraker. S-a dus în casă țăranul. Băiatul ăsta am făcut pană și ăsta a făcut pană, șucarul ăsta.